meditație. My name is Raphael Kleiman. Numele lui este Raphael Kleiman. I'm born in Germany and live in Norway since 12 years. S-a născut în Germania și trăiește în Norvegia de mulți ani. I work as environmental consultant, Lucrează ca și consilier de mediu, working with healthy homes, environmental medicine, a lucrat cu case pentru case sănătoase și medicină ambientală and in the field of healing with flower essences and with spiritual healing. și în câmpul vindecării a lucrat cu esențele florale. And I have the flower essences of the mistletoe is my special research. Iar cercetarea lui specială este esența florală care provine din visc. Like the music is between the tones, Așa cum muzicarul este între sunete, the light is what we don't see. lumina este ceea ce nu vedem. What we see is what the light makes us see. Ceea ce vedem este ceea ce ne face lumina să vedem. Go into the outer space, it seems dark, even though the sun is shining. Când ieșim în spațiul din afara Terei, este întuneric, chiar dacă soarele strălucește. Only when a ray of light hits the body, this body will heat up, it will absorb the light, and that makes it visible. Doar în momentul în care o rază solară atinge corpul, acesta devine vizibil. So it really seems strange and weird to make a picture presentation about light. Deci pare ciudat să faci o prezentare în imagini despre lumină. How can I make visible the light for you? Cum poate el să facă lumina vizibilă pentru noi? I would much rather not have the PowerPoint and just talk and listen into you and with the light of our consciousness develop a speech. Ar prefera să nu prezinte un PowerPoint, ci să vorbească doar și prin lumina conștiinței să aducă acest discurs. And we may do that a little bit at the end of our presentation. Și poate mă place un pic acest lucru la sfârșitul prezentării sale. If you want to, if you have questions, if you have ideas. Dacă doriți, dacă aveți întrebări, idei. And we will certainly do it tomorrow when we have an evening seminar about this subject. Și mă cert va face acest lucru mâine când va fi un seminar care aprofundează subiectul. But for now, I have to follow the strict advice of my coach. Dar acum trebuie să urmeze sfaturile stricte ale antrenorului său. And base all my claims and ideas about hard scientific facts to be presented in the PowerPoint. Și să-și prezinte conferința bazată pe cercetări științifice clare. She gives me the key to the PowerPoint. Then I will start, so to say, the story of the light out of the shadow. Va începe povestea luminii pornind din întuneric. We will look at the body of light Vom privi corpul luminii before we can go to the being of light. înainte de a ajunge la ființa luminii. And we will even look at the opposite of light. Și ne vom uita chiar și la opusul luminii. So let's look at it. Our general theme here, vital forces, which at the same time are formative forces, form creating forces. Tema noastră generală acum sunt forțele formative, care uneori sunt și forțele generative. And the question is, what does that have to do with our cognition? What can we know about the light, and what is the light inside of us? Și întrebarea este, ce are de a face acest lucru cu cunoașterea noastră? Ce are de a face lumina cu noi și cum lucrează aceasta în interiorul nostru? What we have in the first place is the body of light, and for physicists, Ceea ce avem în primul rând este lumina, așa cum o văd fizicienii. the light is just a little fragment of a whole continuum of electromagnetic waves. Lumina este doar
doar un fragment al continuumului razelor electromagnetice. And at some point it is electromagnetic waves, it's radio waves, at some point it's Röntgen, it's X-rays, and at some point it's light, it's visible light. Și uneori sunt radiații electromagnetice, uneori sunt radiații X, alteori este doar lumină. And if I look at my daily practice, helping people with environmental problems and chronic diseases, Și dacă privește asupra a ceea ce face în fiecare zi în timp ce își ajută oamenii, pacienții cu boli cronice, it has not been so much the light so far, it has much more been the radio waves, the microwaves, the mobile radiation that has caused problems. Vorba de lumină care creează probleme, ci radiațiile electromagnetice, de radio și de internet. But that may change soon. Dar aceste lucruri s-ar putea să se schimbe rapid. But let's look a little bit at this radiation because they may teach us something about the light as well. Hai să privim un pic asupra acestor radiații, pentru că s-ar putea să ne ajute să învățăm despre lumină. So here we have these different types of microwaves. Aici avem tipuri diferite de unde. And here we have the effects. Și aici avem efectele. And we have the correspondence to the vibrations in our brain. Și avem corespondentul vibrațiilor în creierul nostru. The different parts of our brain vibrate in different frequencies. Diferite părți ale creierului nostru vibrează în frecvențe diferite. And for some strange reason, especially mobile radiation has picked frequencies that correspond to different brain functions. Și în mod interesant, anumite frecvențe ale telefoniei mobile rezonează sau influențează într-un anume fel funcții ale creierului. Our brain, as we know today, is pretty complex. We have very intuitive parts of the brain. Așa cum știm, creierul nostru este foarte complex. Avem și părți intuitive ale creierului. Mostly situated in the right side of the brain. De cele mai multe ori, acestea sunt situate în partea dreaptă a creierului. But corresponding to the left side of the body. Dar corespund cu partea stângă a corpului. And we have more analytic parts of the brain function. Și avem părți mult mai analitice ale funcțiunii creierului. More situated at the left side of the brain, corresponding to the right side of the în body. partea stângă a creierului, corespunzând cu partea dreaptă a corpului. And some brain functions we know get dampened and disturbed by electromagnetic waves. Și unele funcțiuni ale creierului sunt perturbate de undele electromagnetice. Just a few perception of this. Doar câteva percepții ale acestora. Here it's an experiment that children in a school actually have done, and it was premiered as a youth science experiment in Denmark. Acest experiment a fost făcut de copii la școală și a fost premiat ca și experiment în Danemarca s-a întâmplat. Just seedlings growing right beside a wireless router and others away from the router. Au fost puse semințe să crească, unele expuse în radiațiile routerului, adică a internetului, și celelalte care nu au fost expuse acestor radiații. Well, here's a cute little experiment with human beings as experimental objects. It was Este un experiment care s-a făcut cu ființele umane pe acest subiect. It was done by the Russians during the Cold War. Acest experiment a fost făcut de ruși în timpul războiului rece. Putting mobile towers in front of the American embassy. Au pus turnuri de telefonie mobile în fața ambasadei americane. And those mobile base stations were a little stronger than the mobile base station that I'm seeing when I look out of my door here in Cluj. Și acestea au fost un pic mai puternice decât cele pe care le vede în fața ușii sau în fața geamului în Cluj. But still lower than what the European Union has as exposure measures that are still allowed in Europe.
totuși pe frecvență mai joasă decât este limita maximă europeană. And the effect Efectele were here. au fost aici. See? Sorry, I couldn't. It was an image, so I couldn't put it into English. The ambassadors too got leukemia, chromosome diseases. S-au îmbolnăvit de leucemie, de boli cromozomiale. Several got electrohypersensitive. Unii s-au îmbolnăvit de sensitivitate, hipersensitivitate la electronice. They couldn't use mobile phones any longer afterwards. Nu au mai putut folosi după aceea telefoane mobile. Some got eczemes. Unii s-au îmbolnăvit de eczeme. And some got depressions and problems with their memory. Unii s-au îmbolnăvit de depresie și alții au început să aibă probleme cu memoria. Here we see a mobile phone on adults and on children. Aici vedem efectele telefonului mobil pe adulți și pe copii. Children have smaller heads and they have more water in the head, so they absorb much more radiation. Au capetele mai mici și cantitatea de apă, procentul de apă este mai mare, așa că absorb mai multă radiație. So the microwave oven, which the mobile phone basically is, deci unda de microunde, care este de fapt telefonul mobil. The microwave oven. Yeah. Cuptorul cu microunde. Yeah. That works much stronger on children as it works on adults. Lucrează mult mai puternic asupra copiilor decât asupra adulților. Or here it is on rat brains. Aici. Only because we can measure our electric nerve signals. Doar pentru că putem măsura semnalul nervului electric. I think there is something behind there. Cred că este ceva dincolo de asta. And we can definitely say much more about it now after the recent discoveries about the biology of light. Și în mod cert se pot spune mult mai multe lucruri acum, în urma cercetărilor care vizează lumina din corp. Just look at this one. Da, priviți această imagine. It's a simple infrared camera. Este o cameră simplă infraroșu filming a patient who is treated with acupuncture. Care filmează un pacient care este tratat cu acupunctură. And you see the needles, there are more on the left side of the body. Vedeți că acele sunt mai mult în partea stângă a corpului, noi le vedem în dreapta. But what is stimulated is the stomach meridian. Dar ceea ce este stimulat este meridianul stomacului. I could show you dozens of more of these pictures. Poate arăta mult mai multe imagini de acest gen. Also, we have pictures of spiritual healers. De asemenea, avem imagini ale vindecătorilor spirituali. And you see the effect on the body in the infrared light. Și se vede efectul asupra corpului în lumina infraroșie, în camera infraroșie. Or look at these pictures. Sau priviți aceste imagini. It's the ultra subtle light from living organisms. Este lumina subtilă din ființele vii. In the center, you have, so to say, the Urphänomen, the first discovery that was done in the 20s by a Russian scientist named Gurvich, sorry. În centru avem imaginea descoperită de Gurvich, un cercetător rus, la începutul în anii 20. Who was just photographing seeds that would start to germinate. Care a fotografiat semințele în momentul în care începeau să germineze. And he discovered that in the moment a dormant seed starts to develop and to grow. Și a descoperit că o sămânță, în momentul în care începe să se transforme în plantă, it would radiate light. radiază lumină. This research was forgotten. Această cercetare a fost uitată. It was mostly an effect of the Cold War. În mare parte a fost efectul războiului rece. And of financial interests. Și a intereselor financiare.
because there's not so much money to gain with biophotons. Pentru că nu se pot obține prea mulți bani cu biofotonii. But it was taken up again in the 1970s by a German researcher called Fritz Albert Popp. Dar a fost reluat acest experiment de cercetătorul german în anii 70. And he was able to measure much more finely, much more precisely, and even lower light emissions. Și el a reușit să măsoare emisii luminoase într-un mod mult mai rafinat și emisiile nu trebuiau să fie neapărat foarte puternice. And at that time, these light emissions were called biophotons. Și în acel moment, aceste aparate erau denumite biofotoni. Photons are light particles, Fotonii sunt particule de lumină and biophotons are living light particles. și biofotonii sunt particule de lumină vii, care trăiesc. And it turns out that every single living organism, plant, animal, bacteria, human beings, emits light. Fiecare ființă vie, indiferent că este bacterie, animal, plantă, om, emite lumină. And it turns out that the highest level, as we know so far, measurable at least, is the biophotons in our body. Și cea mai înaltă, the highest level of regulation in the body, of health. cea mai înaltă formă a sănătății în corp este oferită de ceea ce numim biofotoni. Because what is health? Pentru că ce este sănătatea? In the 1950s, the World Health Organization created a definition of health. În 1950, Organizația Mondială de Sănătate a dat o definiție a sănătății, Which was the complete absence of disease ceea ce a însemnat absența totală a bolii and the complete state of well-being. și completă aflare în bună stare. Does anybody know any human being who has no parts that are not functioning well in their body? Știe cineva vreo persoană care nu are măcar o parte care nu funcționează bine în corp? The World Health Organization had to see that this definition just doesn't work. Organizația Internațională a Sănătății a trebuit să realizeze că această definiție nu funcționează. And they are now in the process of replacing it with, Și acum sunt într-un proces de a redefini with what is then called a dynamic definition of health. ceea ce este denumit ca o definiție dinamică a sănătății. And the key word in this definition Și cuvintul cheie în această definiție is self-regulation. este regularea de sine. It's the ability to always find that balance. Este abilitatea de a găsi întotdeauna echilibrul. And basically, it doesn't matter whether the challenge is bad food that you're eating, Și nu contează dacă provocarea este reprezentată de o mâncare proastă pe care o mănânci, or some toxins that you're breathing in, sau toxinele pe care le respiri, or the mobile radiation, sau or the stress, sau stresul, or the stress that you're having because you're fighting with your wife. pe care îl ai pentru că te cerți cu soția. All of those can create stomachache. Toate acestea pot crea dureri de stomac. But if you're able to regulate Dar dacă ești capabil să reglementezi and find the balance, și să găsești echilibrul, then you find that to help. găsești din nou drumul către sănătate. A little parenthesis, Paranteză mică. and being in balance is then also a very good, A fi în echilibru este de asemenea foarte bun. being in balance is then also a very good prerequisite for detoxing. Este o premisă foarte bună pentru detoxificare. So, Deci, we have to jump over quite a number of things in order to go through. I got a clear signal here. And I explain this just in one sentence here. The biophotons, biofotoane, they are not only radiating
bombardează tot timpul în organismul nostru. They are not only giving information from cell to cell about how to regulate. Nu numai că oferă informație de la o celulă la alta cum să se reglementeze. Sănătoși, voinici, cum o mai duceți cu fericire? Mulțumesc. Nu răspundeți. Nu am timp de răspunsuri, de abia că am timp să pun întrebări. Dar îmi place aici. E cald și atâta lumină, încât crește iarba. A cunoaște, a iubi. Încă o dată, iar și iară. A cunoaște înseamnă iarnă. A iubi e primăvară. A iubi, aceasta vine de de debată în tine. A iubi, aceasta vine tare de departe în mine. A cunoaște, a iubi. Care-i drumul ce te îndeamnă? A cunoaște ce înseamnă. A iubi, de ce ți-e teamă printre flori și mare iarbă? Printre flori și mare iarbă, patimă fără păcate ne răstoarnă în infinit, cu ardoare și rumoare de albine reîncarnate. Încă o dată iar și iară, a iubi e primăvară. Ce joc ciudat au jucat din prea multă dragoste. Ca în miturile străvechi, am hotărât să ne unim ființele. Mâinile tale vor fi mâinile mele, am spus. Mâinile mele vor fi mâinile tale, ai spus. Pentru ca forma lumii din afară să fie una singură în ființa noastră unică. Picioarele tale vor fi picioarele mele, am spus. Picioarele mele vor fi picioarele tale, ai spus. Pentru ca toate cărările lumii și vai câte sunt, îngemânați să le străbatem împreună. Ochii mei vor fi ochii tăi, am spus. Ochii tăi vor fi ochii mei, ai spus. Pentru ca tot ce vedem să fie același trup de lumină.
mea, ai spus. Dar de atunci fiecare iubit pe altul. Nu te-am putut cuprinde să fii oaia mea. E cum aș cere lumii să-mi țină noaptea sfeșnic. Ce locuri între stele și oricât pe picul meu mi-e dragostea cer, iar tu, luminătorul veșnic. Știu, între noi există două iubiri, a mea și a ta. Tu oricând poți rupe lanțul sau asculta, cifreul meu rămâne veșnic și fără împotrivire, înverigat de tine, de te-ai cât lumea se lunge. Dragostea mea, ancoră grea. Și piesa Gris din albumul cu același nume. Sfios, îți beau în mireasmă și-ți cuprind oblajii. Cu palmele amândouă, cum cuprins în suflet o minune. Ne arde apropierea ochi în ochi cum stăm. Și totuși, tu-mi șoptești. Mi-așa de dor de tine. Așa de tainic tu mă spui și dornic, parcă aș fi pribeag pe un alt tărâm. Femeie, ce mare poți în inimă și cine ești. Mai cântă-mi încă o dată dorul tău să te ascult. Iar clipele să-mi pară niște muguri plini, din care înfloresc aielea veșnicii. Și atunci, fericirea din înăuntrul meu e mai puternică decât mine, decât oasele mele pe care mi le crășnești într-o îmbrățișare mereu dureroasă, minunată mereu. Să stăm de vorbă, să vorbim, să spunem cuvinte lungi, sticloase, ca niște dălți ce despart fluviul rece de delta fierbinte, ziua de noapte, bazalt de bazalt.
Zăspește în tâmpla de stele până când lumea mea prelungă și în nesfârșire se face coloană sau altceva mult mai înalt și mult mai curând. Ce bine că ești! Ce mirare că sunt! Două cântece diferite, lovindu-se, amestecându-se, două culori ce nu s-au văzut niciodată. Una foarte de jos, întoarsă spre pământ. Una foarte de sus, aproape ruptă în înfrigurata, neasemuită luptă. A minunică ești. A întâmplării. Că sunt. Dragostea mea. Ancoră-te. Ține-mă strâns. Toate mă dor. Gura de dor. Ochii de plâns. O seară minunată vă doresc. Mulțumim, Tony. Mulțumim, Johanna. Mulțumim, Dorel Găină, pentru aceste imagini minunate. Mulțumim, Silvia Zbârciu, pentru interviu.